Crăciun fericit tuturor, astăzi este Crăciun până și în Roblox. Și astăzi ne jucăm din nou Defend Your Country. Uitați că au băgat update de zăpadă în jocul ăsta. Mai să dau sunetul mai încet. Așa. Hai să ne batem cu ăștia. Ori băgat update. Uitați-i pe ăștia, oamenii de turtă dulce, așa. Să-mi spuneți în comentarii ce ați primit de la Moș Crăciun. Eu am primit un Far Cry 5. Mișto jocul. Nu e rău. Hai să oprim și să vedem. Nu mai știu să joc jocul ăsta foarte bine, că Xmas 3 trebuie ceva chestii, nu știu. Da, n-am mai jucat jocul ăsta de ceva timp și abia mai știu să mai joc. Așa că, da. Cred că îi pun așa în spatele lor. Așa. Iar vreau să văd cum se descurcă și ei. Ăsta e sniper, e șmecher. Cred că la asta se referea când zicea că ne trebuie 120 și nu mai știu cât. Vedeți că oamenii de turtă dulce dropează câteodată din astea, cum se numesc, fulgi, așa. Și cred că acum pot să cumpăr. Mai îmi trebuie 33. Da, trist. Până atunci ne mai batem cu ei. Hai să vedem cum au și ăștia. Eu dați seama că într-o bună zi o să avem și noi așa. Dacă veți da like, dacă nu, nu o să avem. Nici până în vecie. Hai că dau stop la mine, că cred că pierd. Ia și ăsta are foarte fain. Uite, toți au din ăștia brazi, numai noi nu avem. Doar că cred că acum mi-ajung fulgii de zăpadă care i-am. Să vedem. În sfârșit. Și ne mai trebuie 142 de fulgi de nea. Ia oare ăștia cum funcționează? Îl punem aici. Ăsta trage? Sau? Da, uite, are un pistol. Ăsta e tun, nu-i pistol. Aruncă cu bombe. Dar tot tunui. Eu vreau să-l iau pe amândouă. Dacă e limitat, adică totuși. Așa.
Am văzut că v-a plăcut episodul trecut de Defend Your Country. Am strâns aproape 30 de vizionări și un like. Pentru început, mulți zic că ce faci, domnule, e puțin, dar pentru început e chiar bine. Hai că punem stop. Și să vedem. Ia. L-am putut cumpăra și pe al doilea. Dar eu aș vrea mai mulți. Dar nu mă plâng că dacă te plângi, ți se ia darul. Așa. Să vedem ce mai putem cumpăra. Pereții ăștia. Hai că mai iau, că-s destul de buni. Așa, hai să începem lupta. De fapt, ia mai bine mi-au eu un chest. Dar aș vrea un chest mai bun. Mai bine mai țin banii. Dar oare cu fulgii ăștia mai este și altceva de cumpărat? Da, uite. Și ăsta e limitat. Tureta aia. Da. Încă nu sunt la nivelul 4. Ia cât costă nivelul 4? Nu mă las, asta-i. Să pun stop. Da, mai avem de pedalat până acolo. Dar ajungem și acolo. Stați liniștiți. Dacă vreți să facem și un Q&A, să îmi spuneți în comentarii ce întrebări aveți despre mine, că practic asta înseamnă Q&A, să pui întrebări și practic omul respectiv îți răspunde. Deci asta e altfel de turtă dulce. Mai în nivelul ăsta și gata. Că deja ne-au cam bătut. Dar măcar am făcut un nou record. Ia. Pot să... Nu pot. Zice că... nu. S-a părut că scria free, dar nu. Așa. Unde-i chestul? Nu e aici, am primit sabia asta. Nu. Sabia asta am început cu ea jocul. Cu băta asta. Uite aici. Aha. Hai să ne batem cu ăștia.
să îmi spuneți ce vreți să joc pentru videoclipul viitor. Poate vreți Noob Army sau avem Poppy Playtime sau tot felul de jocuri. Dacă vreți, instalez de pe Roblox sau instalez de pe Roblox, le instalez de pe magazin Play sau jucăm de pe Roblox, cum vreți voi, eu așa fac. Numai să vă placă. Și am făcut și record nou. Bun. Trebuie să iau ăsta. Ia ce-mi pică. Dăm pistoletul blindat. Și am mai dat și 2500 pe un chest din ăla afurisit. Ia un sniper. Dar trebuie să intru pe grupul jocului, că like am dat deja. Da. Chest nu mai au momentan. Plus că cam atât a fost cu episodul ăsta. Dacă mai vreți jocul ăsta să jucăm, spuneți în comentarii și dați și un like. Și ne auzim data viitoare. Pa!